Acum, prieteni, am scăpat și ne-am luat sucul, Prime-ul, ne-am luat și Cheetos-ul și hai să mergem înapoi la mine acasă. Și da, am zis la livezile, am găsit Prime-ul, dar am găsit Cheetos. Sunt foarte norocos. Am găsit Prime-ul la livezile. Ceau, să ne vedem. Oricum, mai puțin și facem 200 de abonați, haideți! Mai puțin, hai, ceau! Da, prieteni, acum nu o să nu stați așa cu scăpina și suntem aproape de casa mea. Și norocul nostru am găsit Prime, că mai sunt Prime-ul aici. Ceau, mai puțin și facem 200 de abonați, ne vedem mâine.